Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Acum pe seară, cât avem timp, așa cum v-am spus, de fiecare dată când îmi servesc cafeaua pe terasă, vin, mai tai un pom, mai fac un videoclip pentru dumneavoastră, astfel încât pe unii dintre voi să vă poată ajuta atunci când vreți să gestionați situația prin grădinile noastre. La fel ca și în celelalte materiale, discutăm despre tăierea pomilor fructifere în grădinile mici, de lângă curte, în livezile mici, în acele spații în care nu avem o densitate foarte mare de pom și în acele spații în care noi nu hrănim pomul și nu-l tratăm. Așa cum v-am spus, eu încurajez pe cât posibil tratamentele, îngrășămintele bio și tratamentele bio, pentru că în curtea dumneavoastră mai aveți animale, mai aveți copii, mai sunteți voi ca oameni și este cu atât mai bine să reușiți pe cât posibil să mâncați niște fructe curate și sănătoase. Iar dacă dumneavoastră aveți grijă de acest pom, cu siguranță vă vor face fructele pe care vi le doriți. Atunci când discutăm despre specia sâmburoaselor, putem include mai multe specii de pom. Prunul, caisul, piersicul, cireșul și așa mai departe. În general, la specia sâmburoase, regulile de tăiere sunt cam aceleași, decât că la prun ei sunt puțin mai dificile sau am putea spune că se aplică anumite particularități în funcție de specia la care tăiem. La prun tăiem într-un fel, la piersic într-un fel, la cais într-un fel, la cireș într-un fel, dar pentru fiecare specie în parte avem niște particularități de tăiere, chiar dacă ele se aseamănă. În schimb, dacă stăm să discutăm despre soiurile, avem prun și avem soiul, Stanley, Anaspach, Gras, Tuleu și așa mai departe, regulile de tăiere sunt cam aceleași. Nu putem să tăiem în special după soiul respectiv. De exemplu, în spatele meu este un tuleu gras. Este o specie de prun pe cale de dispariție. Noi îi spunem în zona noastră gras domestic, adică un prun care drajonează și al căror drajoni își poartă genele. Sunt un fel cam în același caz cum am putea să discutăm de prunele bistitrene sau de vânătul românesc sau de tuleu gras românesc ameliorat. Ei bine, în momentul de față, așa cum am promis în multe materiale, o să vă prezint cam cum se fac aceste tăieri în anul 6 de viață. Pentru că ați văzut foarte bine, în fiecare an v-am prezentat cum se fac tăierile, cum îl îngrijim și astfel încât noi să știm exact unde trebuie să intervenim pas cu pas. Iar înainte de a începe tăierile propriu-zise, trebuie să luăm camera și să vă arăt puțin în coronament ce înseamnă prunul, cum anume trebuie să-i formăm coroana și mai ales cam cum arată lemnul de 1, 2, 3, 4, 5 ani, pentru că particularitatea la sâmburoase este că acestea fructifică în special pe lemnul tânăr, pe ramurile anuale, pe ramurile de 1, 2 până la 3 ani, o cea mai puternică fructificare. După care, după această vârstă, lemnul cam trebuie împrospătat și mare atenție, tăierea se face în special la cep și nu la inel, așa cum procedăm în specia semințoaselor. Haideți să luăm camera, prezentăm un coronament, după care începem pur și simplu să tăiem pomul respectiv. Și singurul lucru de care contează cel mai mult este să recunoașteți în special ramurile anuale, adică acei lăstari care cresc anual, exact cum îi vedeți pe aceștia aici. Acestea sunt de o vigoare mai plăpândă, mai mică, aș putea spune eu, și au o culoare în special mai roșiatic aprinsă. Este mai crud, mai fragil. Și acesta este în special ramură de un an. Chiar dacă el are un lăstar anticipat, adică ăsta trebuia să dea anul viitor, nu este nicio problemă, tot creștere anuală se numește. În general, o ramură de 2 ani prezintă alte elemente structurale de prerodire. Exact cum vedeți, aceste țăpuși aici, acești țepi, care nu fac nimic altceva decât să producă muguri florifere din care vom avea prețioasele prune. Deci la prună special trebuie să cunoaștem în mod deosebit creșterile anuale. Iar pe acestea le găsim în general în prelungiri. Și mai putem găsi și în interiorul coronamentului, așa cum sunt acestea de aici, de vigoare mai mare, chiar dacă au dezvoltat anticipat, și în special le mai găsim în partea terminală a acestea, acele ramuri, acele lăstari care cresc oarecum vertical. Și dacă în cazul morului vă spuneam că acei lăstari trebuie să eliminați total, ei bine, în cazul prunului nu trebuie făcut acest lucru sub nicio formă, pentru că acești lăstari sunt tocmai ramurile viitoare de rod. Acestea se vor încărca cu muguri floriferi și pe toată structura lor vom avea rod. Deci noi trebuie să știm că din zona din care se ramifică tulpina ne pleacă elementele principale, ramurile principale, denumite generic șarpante. După aceea ne pleacă din aceste șarpante ne pleacă niște ramuri secundare, cum este aceasta de aici, adică subșarpantă sau ramură de schelet și ramură de semischelet, iar aceste ramuri la rândul lor ne țin nouă creșterile
de 2 ani, de 3 ani și de 1 an. Iar noi atunci când facem tăieri, căutăm pe cât posibil să formăm coroana pomului, dar în același timp căutăm să-l tăiem pe cât posibil în lemn de 3-4 ani. Căutăm pe cât posibil, cât putem noi de mult să nu ne atingem de aceste creșteri anuale decât acolo unde este nevoie. Și primul lucru pe care trebuie să-l faceți, trebuie să știți că la prun este necesar oarecum să avem un spațiu liber în interiorul pomului. Și nu de puține ori vă va fi momentul în care veți vedea creșteri viguroase de tip lacom, care vor crește în interior, acolo unde cu un an înainte noi am lăsat oarecare spațiu de lumină pentru a intra razele solare și a scălda tot interiorul pomului. În acest caz, așa cum le găsim pe acestea aici, vom îndepărta aceste elemente decât că o vom face la cep. Adică vom lăsa niște cep de 2 cm, 3 cm, depinde cum găsim zona respectivă. Eu, în general, îi fac cam de 2 cm. Acest lucru are două întrebuințări. Prima este că monilioza și celelalte boli care afectează foarte mult sâmburoasele nu vor trece chiar atât de ușor în ramurile principale pentru a le infecta, dar totodată de aici putem să avem niște creșteri care vor genera rod anul viitor. Exact cum sunt acestea de aici. Dar dacă ele nu sunt poziționate bine și nu sunt într-o zonă pe care ne-o dorim, le vom elimina fără nicio problemă. Mergem pe fiecare șarpantă în parte și vedem ce se întâmplă. Acolo unde avem, de exemplu, o creștere, ca în acest caz, anuală, cu niște anticipați în vârf, avem două soluții. Ori să o lăsăm pentru a avea rod pe ea, ori dacă nu, ne uităm dacă ea creează efectiv vreun conflict. Nu știu dacă vedeți dumneavoastră bine, dar ea aici îmi creează un conflict cu această ramură de schelet și în această zonă și de aceea eu sunt obligat, forțat să o elimin la cep, pentru că așa vom face. La prun, în general, vom tăia în cepi. La fel se întâmplă și în această zonă aici, unde avem o creștere foarte viguroasă. De asemenea, nu putem permite ca aceasta să rămână pe interiorul pomului și vom căuta un mugur, este pe partea opusă, unde vom tăia și vom lăsa un cep. Și așa facem pe tot cuprinsul pomului. În schimb, dacă găsim în interiorul pomului o ramură de 2 ani, cum este aceasta, care merge oarecum în interior, dar vedeți că vigoarea ei nu este una foarte mare. Dăm prunele astea jos de aici, că deja se vede că a fructificat. Care nu este foarte mare, căutăm pe cât posibil să eliberăm totuși spațiul de aici, dar să mai și păstrăm ceva din ea pentru o eventuală fructificare. Lucru care nu este deloc dificil, exact cum am lăsat în acest caz aici și vedeți, el a avut fructe anul precedent. Singurul lucru pe care îl putem face atunci când se duce prea puternic în interior, facem o secțiune, încep, dar vom căuta ca această secțiune să fie undeva în trecere, adică acolo unde tăiem să avem o altă ramură pe care se face ramificația. Aici avem un exemplu clar de cep de anul trecut și vedeți, ne-a dat două ramuri posibile de rod. În acest caz, aceasta o să o elimin și o elimin la inel pentru că nu vreau să mai genereze creștere din ea, să nu mă deranjeze pe aceasta. O elimin și pe aceasta care îmi pleacă într-o zonă în care nu vreau eu, în schimb o să o las pe aceasta fără probleme, eventual pot să-i fac o scurtare în acea zonă. Da? Și luăm fiecare șarpantă în parte și vedem până în partea terminală ce se întâmplă. Mergem undeva până unde putem ajunge cu foarfeca. În acest caz tipic de cep, exact cum îl vedeți aici, avem creștere, avem ramură anuală de fructificare, ramură anuală de fructificare, ramură anuală de fructificare și nu mă ating de ea sub nicio formă. În schimb, mă ating de aceasta de aici pentru că îmi face un conflict în această zonă. Deci eliminăm în special zonele care ne fac conflicte. În rest le lăsăm liniștite în pom, nu ne atingem de ele. În schimb, aici, de exemplu, am deja buchetele care vor fructifica anul acesta. În această parte am făcut o tăiere la cep, mi-a generat creștere anuală, voi veni și voi face o altă tăiere în cep, o scurtare, pentru a-mi genera o creștere spre exterior, fără probleme. În această zonă, la fel, am un conflict, merg înapoi pe ramură din vârful ei, da? Și găsesc aici o zonă în care pot să fac o tăiere, după cum vedeți, de trecere. Și cam așa procedăm pe tot cuprinsul pomului, pe tot cuprinsul coronamentului. Ne uităm și în partea de jos dacă avem ceva lăstari care au plecat.
Bineînțeles, dacă nu ne folosesc, îi vom elimina la inel, adică cât mai aproape de locul de inserție al pomului. În această parte am o zonă de fructificare, o las în pace. După aceea mergem către extremitățile acestor coroane și vedem ce se întâmplă. În schimb, dacă avem o zonă în care nu ne deranjează cu nimic această ramură pleacă, putem eventual să facem o normare. Adică aici scurtăm un cep, exact cum se vede, iar pe aceasta o las așa cum o vedeți, pentru că ea se va încărca cu rod și se va apleca sub greutatea acesteia, devenind o ramură predominantă de rodire. Condițiile în care putem tăia efectiv aceste ramuri este să ne uităm cât de garnisite sunt cu rod pe toată structura lor. Dacă ele sunt garnisite cu rod începând din partea de prelungire până în vârful ei, atunci putem să venim să facem o scurtare. În schimb, dacă mugurii floriferi sunt doar în vârf, o lăsăm așa până se garnisește total. Și cam așa mergem pe tot cuprinsul pomului și vedem unde putem face tăieri și unde nu putem face tăieri. Noi în special căutăm pe cât posibil să nu eliminăm decât zona de interior a pomului, acea zonă unde efectiv ne deranjează aceste creșteri, pentru a crea posibilitatea intrării luminii în zona pomului. Observați? Deci cam asta trebuie făcut în interiorul acestui pom. Iar după cum vedeți, în părțile, în etajul superior, găsim tot felul de structuri de rodire. Aceste ramuri care țin buchetele pe care rodește în anul respectiv. Ne uităm care e lemnul de 2 ani și acolo unde facem treceri, pur și simplu secționăm în acel lemn. Acum că efectiv am văzut despre ce este vorba și pomul nostru deja a luat o oarecare formă pe interior și am lăsat doar acele ramuri de vigoare mică ce nu ne deranjează sub nicio formă în interiorul pomului și am creat posibilitatea intrării acestei lumini să scalde tot interiorul pomului, ne vom îndrepta privirea către ramurile exterioare. Acolo unde trebuie să facem anumite tăieri de temperare a creșterii, pentru că astfel pomul se va duce cât mai sus, pentru că asta face el, vrea să fie primul, să capteze cât mai multă lumină. Și acolo vom face tăieri în special doar în lemn de anul de la 2-3 în sus și vom face acele tăieri de trecere, adică acele tăieri vor fi secționate doar acolo unde avem o ramificație externă. Și dacă ar fi să luăm un exemplu, și cred că ar fi bine totuși să luăm camera, dar nu știu dacă se vede din această zonă, haideți să luăm foarfeca pentru ramuri groase, puteți observa că în această zonă avem o creștere viguroasă și o aglomerație. Ramura aceasta tinde să se ducă către interior. Identificați efectiv o zonă de trecere, adică acolo unde ea se ramifică, și veniți și interveniți asupra ei. Și astfel faceți temperările acestea de creștere, niște tăieri în care dumneavoastră reduceți creșterea pomului. Dar este foarte important că acolo unde faceți dumneavoastră tăierea, să aveți efectiv alte ramuri care pleacă. Haideți să luăm totuși camera să vă exemplific, după care vom lua foarfeca pentru ramuri groase și vă voi arăta exact despre ce este vorba. Și cel mai bun exemplu pe care vi-l pot da este acesta de aici. Vedeți? Deci, în această zonă, noi avem mai multe ramificații. Dar pentru a tempera acele creșteri, o vom lua pe aceasta cea mai viguroasă și o vom secționa, fără milă, fără probleme. Dar o vom secționa acolo unde mai avem câteva treceri. Ia haideți să o luăm așa. Și uitați. Observați unde fac secțiunea. Deci fac secțiunea să o distrug pe aceea care are anticipația aceea sus. În schimb, voi lăsa cele două ramuri care vor fructifica. Și astfel am făcut o tăiere de trecere și de temperare. Nu vom scurta decât în cazul în care v-am spus. La fel, acolo unde avem acele zone de trecere, vom tăia exact în acea zonă. Și așa vom face pe tot cuprinsul coronamentului. Revenim, luăm foarfeca pentru ramuri groase și începem să tăiem. Ia să stabilim puțin și camera, să vedem dacă se vede mai bine. Și observați.
Da? Și mergem pe fiecare în parte. O avem pe aceasta de aici. Facem o tăiere de trecere și de temperare a creșterii. La fel și în acest caz. La fel și în acest caz aici. Și așa mergem pe fiecare șarpantă în parte și facem aceste tăieri unde avem un lăstar de trecere, unde pur și simplu așa avem aceste zone în care acești lăstari noi poate să preia seva masivă care vine pe ramura principală. Și cam atât aveți dumneavoastră de făcut atunci când vorbim despre pruni, mai ales în special despre prunii mici. Vă uitați pe întreg coronamentul și vă uitați totodată ca și acele ramuri care intră spre interior, oarecum mai puternic, să nu le lăsați să se ducă și odată cu tăierile acestea de temperare a creșterii, să faceți și niște tăieri prin care dumneavoastră nu lăsați pomul să-și facă de cap și să aglomereze iară partea de interior a coronamentului, pentru că astfel zona aceasta de aici va fi umbrită. Observați? Tăierile, așa cum v-am spus, vor fi făcute în cepi. Și singurul lucru care vă mai rămâne de făcut este să vă uitați ulterior, să vedeți dacă mai aveți anumite aglomerări, anumite zone care efectiv aglomerează. Chiar dacă vi se pare ciudat să lăsați acele zmicele oarecum în sus, trebuie să știți că ele se vor tempera în creștere, adică ele se vor încărca cu rod și se vor apleca și vor deveni niște ramuri de 2 ani pe care se vor garnisi acele elemente de rodire, cum sunt buchetele de mai. Vă uitați să vedeți dacă mai aveți aglomerări în pom sau conflicte și oricât de mult, și aici este pasul cel mai greu, oricât de mult cineva ar dori și ar căuta pe cât posibil, parcă îi vine să mai taie, să mai facă ceva în coronamentul acestui pom, dumneavoastră nu trebuie să mai faceți asta. Ați lăsat creșterile anuale, ați făcut lumină în interiorul lui, pur și simplu acest pom nu mai aveți nimic ce să-i faceți, adică nu mai interveniți asupra lui, oricât de mult v-ați dori chestia asta. Acum, mai puteți face scurtări dacă nu aveți o zonă simetrică. Probabil că din zona în care vă uitați dumneavoastră nu se vede simetric. Haideți să luăm camera și să ne uităm pe altă parte. Și acum, dacă observați, se vede și simetria pomului în funcție de cum a fost tăiat acesta. Vedeți? În cazul în care vi se pare că nu e simetric undeva, mai puteți face anumite scurtări să interveniți. Problema este că în momentul în care faceți o scurtare în acea zonă, veți avea niște creșteri foarte puternice, iar pomul va încerca să regenereze ceea ce a pierdut. Lucru total contraindicat și nu vi-l doriți. Nu, domnule, așa trebuie să arate, așa trebuie să arate prelungiri, așa trebuie să arate elemente de prerodire și așa trebuie să arate elementele care vor rodi anul viitor. Acestea vor fi pline de rod, se vor garnisi și se vor lăsa, temperând oarecum creșterea pomului. Eu acum sunt ferm convins că dacă cineva ar intra la dumneavoastră în curte, nu v-ar lăsa niciodată atâta stuf în pomul respectiv, mai ales că e vorba despre un prun. Dar dumneavoastră trebuie să știți că nu vă ajută cu nimic dacă facem doar lemn de foc. Așa cum spunea un coleg de-al meu. Nu trebuie să faceți lemn de foc. Noi trebuie să facem niște lemne care să susțină elementele de rodire. Acești lăstari, creșteri anuale, care se vor garnisi cu rod, așa cum ați văzut mai devreme. Efectiv, avem nevoie de acești lăstari. Iar toate scurtările pe care le facem acestora pot genera niște creșteri foarte puternice. Adică dacă noi venim și eliminăm un lăstar din această zonă și îl lăsăm în acest fel, așa cum ar fi asta, în partea de sus acolo și nu-i lăsăm acele tăieri de trecere și nu-i lăsăm efectiv acești lăstari anuali, atunci
reacția pomului din această zonă va fi una foarte puternică. Adică de aici va da exact ca o motoră, veți avea exact ca o motoră. Și după aceea anul viitor va trebui să veniți iară, vă duceți mai jos, mai jos, mai jos și nu veți rezolva nimic. În schimb, singura dată când la prun este permis să facem aceste scurtări în acele lăstari pe care îi vedem noi în partea de sus, care pleacă așa ca niște fire de păr netăiate, așa cum am și eu unul aici, urmează să mă tun, este atunci când pe toată suprafața acestui lăstar întâlnim buchete, adică muguri floriferi care rodesc. Când există două situații, una în care putem să o găsim încărcată total și atunci este permisă scurtarea, pentru că ea are deja rod și toată se va duce, se va concentra către rodul acesta, sau dacă nu, mai putem întâlni o situație în care vom avea rod doar în partea terminală. În momentul în care noi ne uităm la ea și vedem că avem rod doar în partea terminală, nu ne atingem ideea. În momentul în care ne uităm că avem rod pe toată suprafața ei, atunci noi putem să scurtăm cu 1/3 la un mugure care duce spre exterior sau în orice altă zonă. Altfel de aceste creșteri anuale de culoare roșiatică și pe care lăstăresc și fructifică în general prunii, nu avem voie să facem niciun fel de tăiere. Dragilor, cam atât am avut de spus în cazul acestui prun, care mi-a făcut prune încă din anul 3 și care acum trecut a fost încărcat. Nu mi-a venit să cred că a putut să fructifice. Un prun crescut în grădina mea, 100% natural, nestrumit decât cu diferite macerate și decât diferite soluții, care fructifică bine, trăiește bine, nu este bolnav, iar eu sunt mulțumit că pot mânca o prună sănătoasă. Același lucru cred că puteți spune și dumneavoastră. Așa că dacă aveți pruni de până în 5, 6, 7, 10 ani, aplicați aceste tăieri. Dacă aveți alții mai bătrâni, singura diferență este că dumneavoastră trebuie să tăiați mai profund în lemnul de 3 ani, de 4 ani, de 5 ani, pentru a stimula creșterile acelea noi, anuale. Acesta este un secretul la prun. Cu cât e mai bătrân, cu atât e mai puternic din el, astfel încât să avem numai lăstar. Ceva de genul acestuia din spatele meu de aici, dar acela o să lucrăm data viitoare. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!